Afinele par simple, dar în realitate este una dintre culturile cele mai pretențioase. Astăzi suntem într-o livadă unde afinele sunt cultivate direct în sol, fără ghivece, fără sisteme artificiale. Toate informațiile vin de la proprietari, o fermă construită de peste 25 de ani. Această fermă a fost începută de tatălui Francesco, iar astăzi el continuă munca cu aceeași răbdare, doar cu o viziune mai orientată spre natură. È un lavoro duro, però è anche una grande passione. Aici nu vorbim despre o cultură standard. Sunt cultivate aproximativ 18 soiuri de afine, majoritatea soiuri mai vechi, adaptate pentru câmp, spre deosebire de varietățile moderne care sunt gândite pentru ghivece. Aceste plante sunt lăsate să se dezvolte natural în sol. Le varietà vecchie sono solitamente più resistenti nel suolo. Dacă ar fi să alegem un singur factor critic, acesta ar fi solul. Afinele au nevoie de un sol acid, un pH nu mai mare de 5,5. Și asta putem să-l obținem doar în mod natural, într-o agricultură naturală. Il terreno qui è già molto acido naturalmente. Intervențiile sunt minime. Doar ocazional se folosește sulf natural, nu pentru a forța planta, ci pentru a păstra echilibrul. Distanța dintre plante este undeva la 1,5 m, 2 metri, de multe ori chiar mai puțin, 1,20 m, în funcție de soi și de calitatea plantei. De obicei, între rânduri se ține undeva la 2,5 m până la 3 metri. Plantele sunt natural, crescute natural, deci trebuie să aibă spațiu. Cu cât este spațiu mai mare între ramuri și între aceste tufe, cu atât plantele sunt mai ușor de controlat, sunt mai ventilate, deci bolile fungice nu prea au cum să apară. Tăierile se fac iarna între decembrie și martie, dar aici apare o diferență importantă. În cultura în câmp, plantele nu sunt forțate. Noi lasciamo crescere la pianta più liberamente. Rezultatul? Bineînțeles, producția este mai săracă, dar calitatea nu este discutibilă. Fructele sunt mai aromate, dar și planta este mult mai sănătoasă. Irigarea se face simplu prin picurare. Aceasta este instalația de irigat și de aici pornesc spre tuburile de picurare. La fiecare plantă ajunge tubul cu picurător, ajunge exact la rădăcini. Se folosește 2-3 ori pe zi în funcție de sezon. Fertilizarea nu vine din chimie, ci din natură. Frunze și coji de castane adunate local, totul se întoarce în sol. Ideea nu este să hrănești agresiv planta. Totul este îngrășat natural cu aceste frunze de la castan. Acestea se descompun și mențin un echilibru sănătos atât solului cât și mediului înconjurător. Toată această zonă este plină de castani vechi, seculari. Uitați cum arată în interior. Are o scorboră enormă, chiar aici jos. Are gaură dintr-o parte în alta, nu știu dacă se vede acolo. Impresionant cât sunt de mari, cât sunt de imponenți. Nu pot să vă dați seama cât sunt de groși. Poate în imaginile pe care le vedeți nu se vede chiar realitatea, dar gândiți-vă că sunt enormi, enormi. Nu face parte din subiectul acestui clip, dar merită să-i vedeți. Aceste persoane din această zonă respectă natura, respectă animalele, respectă chiar și insectele. Un avantaj foarte mare pentru culturile de afin, pentru că solul este deja acid prin compostul frunzelor și a fructelor de castani.
În ceea ce privește dăunătorii, nu prea sunt mari probleme. Problema reală vine de la o insectă foarte mică, o insectă apărută cam acum 17 ani, o insectă ce provine din Asia, mai exact din Japonia, se numește Drosophila. Asta cam face ravagii și pentru asta o să ne explice Francesco ce este de făcut și cum se poate menține echilibru natural cu această insectă. È molto molto difficile da controllare. Practic, vedeți, această structură este făcută anumit pentru aceste insecte. Toate aceste structuri par niște sere, dar de fapt sunt tuneluri. Acestea vin acoperite cu această plasă foarte densă, prin care nu reușesc să treacă aceste mici insecte. Deci tot acest tunel este acoperit în sezonul când apar insectele. Insectele ce reușesc totuși să intre înăuntru, înainte de a fi acoperită această structură, sunt ținute sub control cu capcane făcute de ei și cu soluția tot făcută local. Soluția se face cu resturi de la fructele de afin. Cam astea ar fi capcanele pentru acele mici insecte. Aici înăuntru se pune soluția făcută natural din resturile de la afine. Poi rimane appesa così sul ramo, no? Nu se folosesc insecticide, deci dacă se acoperă toată această structură cu plasă, deci dacă nu trebuie să folosim insecticide, atunci albinele și bondarii nu sunt distruși. Polenizarea este făcută natural, este făcută în mod suficient în fiecare an. Parola non mi viene. Dai. N Asta înseamnă înseamnă, respectul naturii. asta înseamnă respectul Naturii. Ok. Asta înseamnă respectul naturii. Primele fructe apar după 4-5 ani de zile. E adevărat că fructifică chiar din primul an, dar acele fructe sunt date jos pentru a crea rădăcini mai puternice la plante. Maturitatea deplină devine după aproape 10 ani de zile, deci aceste plante au mai mult de 20 de ani, aceste plante pe care le vedeți aici. Sunt și plante mult mai tinere, mult mai recent plantate. Aceasta nu este doar o cultură de afine, este un sistem construit în timp, unde fiecare decizie contează. Mai puțină grabă, mai puțină intervenție și mai multă încredere în natură. Poate că aici nu obții cele mai rapide rezultate, dar obții rezultate de calitate. Che la natura, se la rispetti, riesce a darti di tutto.